În anul curent vor avea loc alegerile locale. De această dată, locuitorii satului Dușmani vor avea posibilitatea de a alege primarul, persoana care timp de 4 ani le va soluționa problemele existente în comunitate. Intervievați de noi, unii locuitori ai satului Dușmani sunt mulțumiți de activitatea actualului primar. Alții susțin că acesta nu a făcut nimic pentru soluționarea problemelor existente. Alții însă nici nu știu ce acțiune a întreprins administrația publică locală actuală pe perioada mandatului. Și nu se vede ce a făcut. Ce a făcut? Nică. N-am auzit eu nici n-am auzit, nici nu am făcut nici n-am ajuns la dânsul nici. Cât ce a putut. Cu ajutorul ce am dat noi ajutor, cu ce a făcut. Dacă nu, el singur nu poate să facă nimic. Cineva trebuie să-l ajute. Împreună cu populația, împreună cu toți. El doar singur unul nu e în stare să facă ce și dorim noi. Și drumurile le-au mai făcut, iar trebuie reparate, mă rog, acoperișurile astea la stațiile astea de autobuz le-au făcut, că nu erau. Și era incomod și să aștepți un transport. Au făcut cât de cât. Eu de unde pot să știu ce au făcut și eu. Dar unii credeți trebuie să atragă atenție mai mult? E ca drumurile să le mai facă. La aici mai bătrâni să atragă atenția. Unde ar trebui să atragă atenție dumnealui? Ce probleme mai are satul Dușmani? E și probleme. E ca și curățenie pe sat, așa, nu și gunoi, și catări, tot. Contactat de noi, primarul de Dușmani susține că pe perioada mandatului său a soluționat multe probleme cu ajutorul comunității și grație implementării unor proiecte. S-a reparat acoperișul casei de cultură cu susținerea Consiliului Raional, au fost alocate 260.000 de Consiliul Raional. Au alocat și primăria în jur la 50.000, unde s-a făcut și încălzirea în casa de cultură din sat. A reparat sala de festivități cu aproximativ o sumă de 40.000 de lei. Prin intermediul USAID IRIX s-a efectuat reparația într-o grupă creșă totală, în grupa mică a grădiniții. Concomitent, cu ajutorul populației și din bugetul local a fost alocat surse financiare și s-au instalat un gardul la cimitir, o parte de la cimitir. Vasile Istrate deține funcția de primar în satul Dușmani de 4 ani și în anul curent acesta își va înainta candidatura la funcția respectivă. Marina Lazar, Moldovanu pentru știri.